Salut tuturor! În acest video vreau să vă arăt o partidă jucată între Deac Bogdan Daniel, cel mai tânăr mare maestru din România și maestrul internațional Ladron de Guevara Pinto din Spania. Această partidă s-a jucat în Gibraltar Masters, runda a treia. A fost o partidă interesantă, deoarece Bogdan a creat slăbiciuni în deschidere, a dus partida în final și și-a arătat superioritatea în această fază a jocului. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Bogdan a început cu cal la F3, o mutare flexibilă ce controlează cele două câmpuri centrale, iar negrul a răspuns cu D5, D4, cal la F6 și C4, se atacă centrul negrului, iar acesta a jucat E6, apărând pionul din D5, cal la C3, se dezvoltă încă o piesă și această deschidere e cunoscută ca și gambitul damei neacceptat. Nebun la E7 și negrul pregătește rocada mică. G3, albul intenționează să fie ancheteze nebunul de câmpuri albe. Negru și-a pus regele la adăpost, nebun la G2, debate la C4 și cu această mutare negrul a eliberat tensiunea din centru și albul este singurul care are pioni în centru. De obicei, tensiunea dintre piese trebuie menținută decât în cazul în care obținem un avantaj de material sau de activitatea pieselor. O altă cale pentru negru era să continue dezvoltarea cu cal la C6 sau cal BD7. Albul a continuat cu cal la E5, se deschide nebunul din G2 și vrea să recupereze pionul din C4. Cal la C6, negru dezvoltă încă o piesă și albul capturează acest cal cu nebunul cu ideea de a crea slăbiciuni pe partea damei. Și cal bate la C6, se atacă dama și nebunul, damă la D8 și cal bate la E7 șah, damă bate la E7 și în această poziție negrul are un pion izolat în A7 și doi pioni dubli pe coloana C. De asemenea, albul are o majoritate de pion pe flancul regelui, ceea ce reprezintă un avantaj foarte bun în final. Albul a creat slăbiciuni în tabăra adversă și după ce își termină deschiderea va începe atacul asupra lor. Albul a continuat cu damă la A4 și vrea să captureze pionul din C4. A5, negrul și-a împins pionul slab. De obicei, când avem slăbiciuni, e bine să scăpăm de ele. Mai bine, pentru negru ar fi fost să atace centrul albului cu C5. Albul și-a continuat dezvoltarea ultimei piese ușoare și-a jucat nebun la G5 și-a plasat nebunul pe cel mai avansat câmp în teritoriul advers. Damă la B4, negrul vrea să schimbe damele, dar nu este bine pentru alb. Dacă acesta capturează, negrul își repară structura de pioni. Damă la C2, cal la D5, se atacă calul alb și albul și-a terminat deschiderea făcând rocada mică. Turnurile albului sunt conectate, regele este în siguranță și restul pieselor sunt dezvoltate. Intrăm în jocul de mijloc și planul de joc este diferit. Trebuie să începem să atacăm slăbiciunile negrului. Primul pas pe care trebuie să-l facem este să identificăm slăbiciunile adversarului și al doilea lucru este să ne implicăm toate piesele în atacul acestor slăbiciuni. După cum bine știm, slăbiciunile negrului în această poziție sunt pionul avansat din A5 și cei doi pioni dubli de pe coloana C. Un plan bun pentru albul în această poziție este să schimbe piesele ușoare și să atace slăbiciunile negrului folosind piesele grele pe coloana C. Hai să vedem continuarea partidei. Negrul a jucat F6, se atacă nebunul, dar putem observa că pionul din E6 este slab. Albul și-a retras nebunul la D2 și calul amenință să bată în D5 atacând dama. De aceea, dama s-a retras la B6, atacând pionul din D4 și albul a apărat acest pion cu turn F1, se apără pionul indirect. Dacă negrul bate în D4, albul bate în D5 și dacă negrul capturează ori cu pionul, ori cu dama, albul va juca nebun la B4, atacând turnul și dama în același timp. Albul va câștiga calitatea în această poziție. Negrul a înțeles că nu poate să bată în D4 și a continuat cu cal la B4, atacând dama, dama la C1, nebun la B7 și negru și-a dezvoltat ultima piesă minoră și și-a terminat deschiderea. Nebun la E3, se apără pionul din B4, negrul amenința să bată acest pion de data aceasta. Cal la D5, se atacă nebunul și dacă negrul capturează acest nebun, albul poate să bată cu dama, deoarece dama
neagră nu poate să bată în B2 datorită turn B1 și se pierde nebunul din B7. În partidă, albul a continuat cu F3, se închide diagonala nebunului prin formarea unui lanț de pioni și negrul a jucat A4, continuă să-și împingă slăbiciunea în A3 pentru a crea slăbiciuni în tabăra albului. Albul trebuie să-și continue planul de a ataca slăbiciunile negrului și a făcut asta cu cal la E4, se uită la câmpul C5 și în același timp dama atacă pionul din C4. Din această cauză, negrul a bătut în E3, forțând dama albă să captureze și negrul a schimbat și ultima pereche de piese ușoare cu nebun bate la E4, dama bate la E4 și am intrat într-un final cu piese grele. Iar planul în această fază a jocului e diferit. Pentru adversarul nostru trebuie să-i atacăm slăbiciunile care sunt pionul avansat din A4, cei doi pioni dubli de pe coloana C și pionul din E6. Iar pentru noi trebuie să ne împingem pionii liberi. În această poziție putem să aplicăm doar primul plan. Hai să vedem ce s-a întâmplat în partidă. Negrul a continuat cu A3 și albul nu poate să împingă la B3, deoarece negrul bate, albul bate și negrul va avea un pion pe coloana A. Deci albul este forțat să bată în A3, turn bate la A3 și negrul are un pion liber în C4, dar acesta este slab și albul poate să-l atace cu piesele grele pe coloana C. Turn C1, turn A4, se apără pionul și albul poate să se dubleze pe coloana C, dar a jucat rege la F1, a venit cu regele mai aproape de centru și apără pionul din E2. Negrul a continuat cu F5, se atacă dama și observăm că pionul din E6 este înapoiat. Dama la E5, dama merge înainte, în orice poziție trebuie să ne uităm la mutările înainte. Dacă aceste mutări înainte nu merg, trebuie să ne întoarcem. Dama la D6, negrul vrea să schimbe damele, dar albul știe că e mult mai bine să aibă mai multe piese în joc pentru a ataca slăbiciunile negrului. De aceea a jucat dama la B5, se atacă turnul și pionul. Negrul a bătut în A2 și albul a bătut pionul din C4. Turn la A6, aceasta este o greșeală. Dezavantajul acestei mutări este că dama apără și turnul și pionul și albul poate să câștige un pion. Turn bate la C7, dama a capturat și albul a bătut în A6. În această poziție, toți pionii de pe flancul damei au dispărut și albul are o majoritate de pion pe flancul regelui. În acest moment, albul poate implementa al doilea plan corect în final, acela de a-și împinge pionii liberi. Pentru asta trebuie să-și formeze un pion liber. Iar primul plan este acela de a ataca pionul înapoiat din E6. Negrul a continuat cu dama la D7, se pune presiune pe pionul din D4, obligând turnul să rămână să protejeze acest pion. Dar dama în această poziție nu mai controlează câmpul B6, iar dama albă se duce în B6 și apără pionul din D5 și turnul alb se poate activa pe altă coloană. Turn la C8, negrul își activează turnul, la fel face și albul cu turn la 1 și vrea să meargă fie la A8 dacă turnul pleacă de pe linia 8, fie la A7 să atace dama, fie la A6 să pună presiune pe pionul înapoi din E6. Negrul a continuat cu turn la C7, nu permite albului să vină la A7, dar albul s-a dus la A8, a dat un șah, rege la F7, rege la G2, albul își plasează regele pe o poziție mult mai bună și nu permite albului să-i dea șah, iar negrul a continuat cu H6. De obicei, partea care se apără în final trebuie să aibă mare grijă cu mutările de pioni. Negrul ar fi putut să încerce turn la B7 și să atace dama, dar a jucat H6, albul a continuat cu H4, rege la G6, regele merge înainte, dar pionul din E6 rămâne neapărat și albul îl mai atacă încă o dată cu turn la A6, regele revine înapoi în F7, pionul este apărat de 2 ori și albul trebuie să continue atacul asupra lui E6 și pentru asta a jucat D5, sacrificând acest pion temporar pentru a crea mai multe slăbiciuni în tabăra adversă și se eliberează linia A6 pentru damă să vină să dea un șah. Negrul este obligat să bată
în D5. Cu pionul nu poate să bată cu dama, deoarece se pierde turnul. De aceea în partidă am avut E bate la D5 și în această poziție negrul are două slăbiciuni. Pionul izolat din D5 și pionul avansat din F5. Albul a continuat cu damă la G6 șah, rege la G8 și turn la E6. Se blochează calea damei de a mai apăra pionul din F5. Turn la C8 și albul câștigă pionul sacrificat. Negrul a continuat cu turn la D8, plasând turnul pe o poziție pasivă, apărând pionul din C5. În final, trebuie să blocăm pionii adversarului și o mutare bună pentru alb ar fi să joace H5. Dar în partida a jucat damă la E5, intenționează să joace turn la E7 și damă la G7 mat. Negrul s-a apărat împotriva acestui plan cu damă la F7, turn la E7, damă la F8, apărând pionul din G7, dar această mutare de retragere permite damei albe să meargă înainte și să dea un șah în E6, rege la H8 și vedem că toate piesele negrului se află pe ultima linie, apărând regele. În această poziție, albul trebuie să își aducă mai multe piese în atac și a făcut acest lucru prin G4, damă la F4 și problema cu această mutare e că dama nu mai apără pionul din G7 și turnul din D8 și permite albului să câștige încă un pion, turn bate la G7 și după această mutare negrul a cedat, deoarece albul are 2 pioni în plus față de el și poate să forțeze schimbul de dame și să intre într-un final de pioni câștigat. O posibilă variantă ar fi rege bate la G7, damă E7 șah, damă la F7, damă bate la D8, damă E6, damă C7 șah, rege la F8, damă F4 șah, rege la G8, E3. Negrul nu are nicio mutare bună, dama trebuie să păzească acești doi pioni, damă la C6, rege la G3, damă la E6, H5, se blochează acest pion și se pregătește G5, urmat de crearea unui pion liber pe coloana H. Rege la G7, G5, H bate, damă bate la G5 șah, rege la F8, H6, D4, H7 și negrul nu poate să împiedice transformarea pionului în damă. În această partidă Bogdan i-a creat adversarului slăbiciuni în deschidere, a trecut jocul în final, unde a aplicat unul din cele două planuri corecte în final, acela de a ataca slăbiciunile adversarului. Acesta a reușit să câștige câțiva pioni și adversarul lui a cedat. Aceasta a fost partida dintre marele maestru Deac Bogdan Daniel și maestru internațional Ladron de Guevara Pinto din Spania. Dacă vreți să câștigați unul din cele 3 premii puse în joc anul acesta, vă rog să vă abonați la canalul meu de YouTube și să scrieți un comentariu la orice videoclip. Sper că v-a plăcut acest video, vă rog să vă uitați și la alte videouri ale canalului meu, să lăsați niște comentarii și sugestii în secțiunea de comentarii. Pe data viitoare, salut!